Salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod de fapt un tutorial despre cum să pui un skin la o armă din CS 1.6. Ok, să începem. Aici vedeți aici Counter-Strike 1.6. Să facem așa. Pe Windows 8, cred că merge și pe Windows 7 și pe XP și pe absolut tot. Intrați în Google Chrome, Mozilla, Safari, Opera, Internet Explorer, în ce vreți voi. Eu o să folosesc Google Chrome pentru acest tutorial. Și scrieți aici. Game Banana. Ok. Dați aici. Sau scrieți, sau puteți să scrieți CS skins. Intrați aici. Și este exact același lucru. Ok. Bun. Și veți merge aici, exact aici, și veți alege un skin la o armă. Bun. Să luăm pe ăsta arată super aiurea sau super mișto, de ce are așa urâtă? Da, e chiar aiurea. Ok. Hai să-l vedem pe. Știu că hai pe ăsta, care arată mișto. Este un Glock. Oh my god. Arată super mișto. Mie îmi place cel puțin. Dați download. Îl duceți mai în jos. Dați încă o dată download. Vă downloada acest WinRAR. Vă va deschide și un videoclip care e ciudat. M-am și speriat pentru o secundă, am uitat de chestia asta. Ok. Puteți să închideți Google. Eu nu închid încă. Și o să luați aceste 3 fișiere. Puteți să luați și unul dintre voi, doar unul dintre ele, pardon, doar că o să fie exact V, de exemplu, e pentru skin, W pentru reload, P ca să-l vedeți și la alți player, habar n-am cum este, sau ceva în gen, în final. Ok. Și o să dați click dreapta pe CS, Counter-Strike, dați Open File Location, vă duceți în Strike, CS, Counter-Strike, adică, în final, C-Strike, și mergeți la Models. Le selectați pe aceste 3, le duceți aici, Replace the files in destinations, faceți asta de 3 ori sau bifați acolo do all with all these files. Puteți să închideți asta. Eu o să mai dau încă o dată Open File Location pentru că mie nu mi se deschide Counter-Strike-ul, în păcate, decât așa. Și trebuie să-i fac și un mic spam câteodată. Bine, hai să vedem dacă acum se poate deschide. De prea multe ori îmi face mie figuri. Dar oricum, dacă stau să mă gândesc, o să poate mi-au copyright pe muzica de la început. În fine, o să filmez și un episod de CS ca să vedeți că mi-a băgat skin-ul la Glock 18. Mai încolo o să filmez CSGO, doar că încă nu l-am luat, s-ar putea să le iau, nici nu sunt sigur. Ok. Păi, cam atât cu acest tutorial. Dacă v-a ajutat, sper să îmi spuneți în comentarii dacă v-a fost de folos, că v-a plăcut și ce mai vreți voi. Ok. Bye bye toată lumea.